Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună plăcintă americană cu mere, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 125 de grame de unt rece, 1 kg de mere, 250 de grame de făină, 70 de grame de zahăr, 100 de ml de apă rece, o lingură de esență măr cu scorțișoară de la Coseli, 30 de grame de amidon, o linguriță de scorțișoară și foarte puțină sare. Pentru început ne vom ocupa de aluat, așa că voi pune făina într-un bol mai mare, voi adăuga sarea și untul foarte rece și voi începe să încorporez untul în făină până când făina va avea textura pesmetului. Când făina arată cam așa, putem adăuga apa foarte rece, puțin câte puțin, și voi frământa până când voi obține un aluat potrivit de tare. Cam așa va trebui să arate aluatul. Îl voi împărți într-o bilă de 1/3 din aluat și într-una mai mare de 2/3. Le voi acoperi cu folie de plastic și le voi pune în frigider pentru aproximativ 20 de minute. Cât timp se răcește aluatul, ne putem ocupa de mere, pe care le voi decoji. Voi tăia ușor pe lângă cotorul din mijloc. Apoi voi tăia fiecare bucată în felii și feliile în jumătate. Voi continua să fac același lucru și cu restul merelor. Peste merele tăiate voi adăuga zahărul, amidonul de porumb, pe care îl puteți înlocui și cu făină, scorțișoara și pentru un plus de aromă voi adăuga și esență măr cu scorțișoară de la Coseli, aproximativ o lingură. Voi amesteca foarte bine merele și le voi lăsa deoparte cât timp mă voi ocupa de aluat. Întindem bucata mai mare de aluat . O voi rula pe sucitor. Transfer aluatul într-o tavă pentru plăcintă. Este o tavă pentru plăcintă americană. Îl așez frumos în tavă. Peste aluat voi pune umplutura de mere. Nivelez frumos. Și voi pune tava la frigider cât timp ne vom ocupa și de capacul plăcintei. Întindem și cea de-a doua bucată de aluat, cea mai mică dintre ele. După ce am întins aluatul, voi tăia din el fâșii, folosindu-mă de o rolă pentru pizza. După ce am tăiat fâșiile de aluat, voi umezi marginile aluatului din tavă cu puțină apă. Voi începe să pun fâșiile de aluat deasupra merelor. Voi îndoi alternativ câte o fâșie de aluat. Voi pune una în sens invers. Punem fâșiile înapoi și le îndoim pe celelalte rămase. Și continuăm în același fel până când vom face tot modelul.
presăm foarte bine pe margini. Și vom tăia excesul de aluat folosind o foarfecă. Ungem plăcinta cu puțin ou și o vom da la cuptor, în cuptorul preîncălzit, la 200 de grade pentru 20 de minute, apoi vom coborî temperatura la 180 de grade și vom mai coace plăcinta pentru încă 40-50 de minute. Dacă se rumenește prea mult în timpul coacerii, o puteți acoperi cu foaie de copt. Plăcinta s-a copt, arată foarte bine, o voi lăsa acum să se răcească pentru cel puțin 2-3 ore, iar apoi o putem servi. Plăcinta cu mere s-a răcit, așa că am putut să o servesc, arată minunat, este plină de umplutură, este fragedă și delicioasă, nu se face greu, așa că sper din suflet să o încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!